Câștigător Cristian Copache. Bravo, băieți! Avem o pleciară. Au! Avem un falsar. Ok, avem un protest, mergem mai departe. Protestul a fost respins. Și avem un step match. Avem o greșeală de gol. Trebuie! Și câștigă! Ce rechinul câștigă! Said, rechinul, bravo băieți, aurul se duce! Aurul se duce în lume! S-a terminat și această ediție a Campionatelor Naționale de Skandenberg. Urmează premierea și după campionul campionilor, cel mai tare la brațul drept după festivitățile de premieră.
adevărata sponsorizare. Am onoarea să prezint clasamentul pe echipe. Pe locul 3, 8 medalii de aur, 8 medalii de argint, 5 medalii de bronz, brat de fier. Cu 13 medalii de aur, 8 medalii de argint, 3 medalii de bronz, Unirea Siseș. Cu 20 de medalii de aur, 18 medalii de argint, 16 de bronz, Anvender, Boiana Lacului. Deoarece Brat de Fier este organizator, nu va fi premiat, astfel va fi premiat cu 8 medalii de aur, 7 de argint și 3 de bronz, Edi. Acesta este clasamentul pe echipe. Vă mulțumim pentru participare tuturor cluburilor. Iar după această premiere vom continua cu mult așteptata competiție de Open, Campionul Campionilor.
Și demonstrăm. Categoria de seniori, să încercăm și un hook. Cât per play din partea lor copii, cât per play. Bravo, Ioane, știu că e vin tuplu campion mondial și nu ne îndoiam de tine. Vreau să vorbesc în numele lui Andrei, care s-a zbătut foarte mult pentru acest eveniment până la epuizare. Am venit aici, că toată lumea se îndoia. Vreau să-i mulțumim. Nu se îndoie nimeni, nu știu cine se îndoia. Andrei a fost epuizat, dar nu s-a lăsat și n-a ieșit din luptă. E un om de aur, un om cu credință în Dumnezeu, cum sunt mulți oameni pe aici și mulțumim tot pentru tot ce a făcut pentru noi. Mulțumim Volvo că sprijină și vă mulțumesc vouă că ne-ați suportat și că ne-ați susținut. Doamne ajută! Aplauze pentru organizatorii noștri, pentru fabuloși arbitri. Ce campionat incredibil!